Împreună cu soția sa, un preot din municipiul Botoșani ajută tinerii fără posibilități să facă cununia religioasă. Familia Macuc ajută de mult timp copiii din județul Botoșani. Preotul Maria Macuc povestește că la un moment dat a început să primească din donații și rochii de mireasă, ori costume de mire, pe care s-a gândit să le împrumute gratuit tinerilor îndrăgostiți. Și am început cu copilașii mici, mai întâi cu pampers și cu hăinuțe pentru nou născuți și apoi cu anii. Cei care ne ajutau la rândul lor cu haine și cu altele au început să ne aducă rochii de mirese și costume de mire. Și am început de acum 10 ani să ajutăm și pe ei. Dacă sunt persoane care nu au această posibilitate, să le împrumutăm. Și am văzut că lucrurile merg spre bine. Ulterior, au început să aducă din ce în ce mai multe și acum, făcând o postare pe Facebook și făcând cumva public, au venit și mai multe. De aici ne-am extins. Am început să ne gândim cum să ajutăm, poate și cu... Sigur, nu se pune problema de a plăti ceva la biserică, de a ajuta cu lumânări, poate chiar și cu verighete în măsura posibilităților. Caut un voal pentru mireasa care a venit astăzi la noi ca să-și aleagă o rochie de mireasă pentru data de 31 august, atunci va fi mireasă. Și îmi place foarte mult să bucur pe ceilalți și consider că fiecare om din lumea asta merită să fie fericit și mai ales în ziua anunții cu atât mai mult. Și încercăm pe lângă voal, rochii de mireasă, costum de mire, să îi bucurăm și cu orice altceva le prinde bine în ziua anunții. Veți fi nași, duminică? Da, noi duminică vom fi nași la unul din cuplurile care se vor cununa, pe care le-am sprijinit să se cunune. Și marți vom boteza o fetiță provită. În iulie 2024, familia Macuc și-a anunțat inițiativa pe rețelele sociale. Postarea a strâns mii de aprecieri și distribuiri. În două săptămâni, familia Macuc a programat 27 de cununii religioase. Ți-am adus voalul. Mulțumesc frumos, este super. Uite așa de probă. Și o coroniță. Foarte și asta arăt super. De abia aștept. Sunt foarte entuziasmată. Mă bucur. Și avem și o cruciuriță să ținem la gât cu mățișor. Super! Vrei să te vezi în oglindă? Sigur. Haide. Poftim. Mulțumesc mult pentru tot ajutorul și pentru toată încrederea. Dragoste și bucurie. Și adere de suflet ca să fiți fericiți până la dășbătuneți. Mulțumim de suflet. Dacă nu era dumneavoastră, cu siguranță am fi amânat foarte mult timp acest moment. Sunt eterne cunoscătoare. Mă bucur că ați hotărât să faceți acest pas frumos. Mulțumim de suflet. Eu cred că nimic nu este întâmplător. Am observat de pe Facebook la o postare când dona niște hăinuțe pentru copii. Eu am venit ca să iau și eu și dânsa i-a fost dragă și a fost reciproc. Și ne-am împrietenit și mi-a spus de această inițiativă pe care dânsa o fac. Și am spus să nu mai amânăm dacă tot avem oportunitatea și vor să ne ajute. Preotul și soția sa au acceptat să fie nași pentru aproape jumătate din cuplurile programate pentru cununia religioasă, pe care de asemenea le oferă gratuit. Asta pe lângă toate celelalte, de la buchete și lumânări până la verighete. Ne-am și extins pentru că au sărit oamenii și au spus că, uite, noi putem să facem coafura, noi putem să filmăm, noi putem să... Nu știu cum se organizează o nuntă în general, dar în mod special pe partea cununiei, pe partea de biserică, adică să se cunune în biserică. În același timp, familia Macuc vreau să organizeze un after school gratuit pentru copiii din parohia Pacea. Preotul și soția sa doresc ca din septembrie 2024 să desfășoare zilnic un after school între orele 12 și 17 pentru părinții care nu au cu cine să-și lase copiii după școală. Programul include și o masă caldă, iar părinții nu trebuie să plătească nimic. Totul este asigurat de parohie cu ajutorul sponsorilor.